Cum vezi centrul și fundația peste 5? Dar de ce tragi cu ochiul? Că citesc eu, crezi că nu știu să citesc? Cum vezi centrul și fundația peste 5 ani? Cum văd? Mai bine zis, unde o văd? Aș putea spune că o văd ca fiind una dintre cele mai apropiate fundații de, să zic, nu chiar generația Z, dar pe partea de studenți. Și fundația care susține în totalitate studenții și nevoile lor și o fundație care este susținută în unison de majoritatea studenților sau, dacă vrem să fim pozitivi, de aproape toți studenții din UMF. Mai pe scurt, mergem pe premisa unde sunt mulți puterea crește și nu o carte citită Buturogă! Sigur, lăsăm glumele la o parte. Mergem pe premisa că unde sunt mulți puterea crește și consider că în 5 ani de zile vom fi din ce în ce mai mulți și puterea va crește și proiectele se vor înmulți și ele și să sperăm că vom îmbunătăți exponențial experiența de student la medicină și tot ce ține de formarea voastră și a noastră. Cam aici văd. N-aș vrea să zic anumite proiecte țintite, deci aș vrea să descriu mai mult toată viziunea în sine și cât de mult în ce direcție aș vrea să evolueze viziunea, nu proiectele izolate. Că, real vorbind, viziunea contează, că de acolo apar și proiectele importante, care vor fi peste 5 ani și de-abia așteptăm să vă surprindem cu ele.